să înțeleg. Astăzi o să combinăm și o să facem fotoîntenerire pentru a menține tenul elastic, luminos și tânăr, dar și a înlătura acea mică cupiroză care apare foarte frecvent la doamne în jurul aripilor nazale. Avem o doamnă frumoasă, cum vă spune? Angela, ce vârstă aveți? 48. E extraordinar. Спасибо. Și ce așteptări aveți nemijlocit la procedura de astăzi? Ну, в данном случае я бы хотела немножко удалить себе красные маленькие сосуды, которые меня, мягко говоря, раздражают. Ну и таким образом продлить, во-первых, хороший вид, и, и молодость я бы тоже хотела, как бы в комплект. Natalia, să înțeleg că e posibil acest lucru. Hai să vedem cum. Așa. Combina Data are incorporat în el așa un creier electronic, pot să zic, cu niște parametri care e necesar de setat pentru fiecare individual. Din parametrele care ne interesează pentru o doamnă, noi o să setăm cel vascular pentru a înlătura capilarele în jurul nasului. Setăm intensitatea. Așa. O să îmbrăcăm niște ochelari de protecție și pentru pacientă. Înțeleg că este important acest lucru. Este important pentru că lumina intens pulsatilă este o lumină de spectru vizibil de la 400 până la 1200 nanometri, deci este o lumină foarte intensă care se preface în căldură și pacientul simte căldura, impulsul de căldură. Protecția este necesară atât pentru pacient cât și pentru cel care execută procedura. Eu să înțeleg că nu trebuie să mă uit. Nu, de dorit să nu. Bine, noi o să facem o demonstrație așa rapidă. Da, desigur, într-un studio de televiziune nu poți face chiar tot ce poți face în cabinetul specializat. Puțin capul într-o parte, aplicăm gelul. Pentru ce e nevoie să aplicăm gel? Gelul este substanță de contact și are efect și de răcire. Așa. Și eu care mă gândesc că e un transmisător acolo. Așa, să ne aici. Va dura mult? Nu. Noi o să facem iarăși o demonstrație. Dar o să nu, se simte căldură locală. În plus, manipula Data are sistem de răcire. Și odată aplicat, se simte inițial rece. Acum și aflăm noi. Inițial e rece. Așa. Și facem. Și în așa fel se prelucrează treptat toată suprafața pielii. Angela, ce simțiți? Это настолько быстро, что я не успеваю почувствовать боль. Așa. Așa. În felul dat se face partea opusă și schimb parametrele în dependență de problema care este. Cât durează această procedură la tine în cabinet și în cât timp vedem rezultatele? Procedura durează aproximativ 40 de minute. Așa. Deci este suficient de rapidă, fără efectul ăsta de reabilitare. Deci perioada de reabilitare este foarte scurtă. Deci cam în cât timp se vede efectul? La oglindă, așa? La oglindă se vede cam peste câteva săptămâni. Pentru că mecanismul ăsta de trezire a fibroblaștilor și de producerea colagenului, elastinei, care așteptăm noi să vedem acel turgor și luminozitate, ne trebuie ceva timp. Deci, are nevoie de ceva timp. Evident. Sunt contraindicații? Da, sunt și contraindicații. Nu se face, bineînțeles, la femeile însărcinate și cele care alăptează, pentru că sistemul hormonal încă nu este revenit la normal. Așa, la persoanele care au un bronz proaspăt. Vară. Deci care a venit de la mare și vrea fotoîntinerire. Asta e una. A doua, că nu se prea face în sezonul cald anului, deci în sezonul rece este de dorit, din toamnă până în primăvară. La un pacient conștient care o să aplice un factor de protecție după procedură, se poate de făcut și în perioada însorită anului. Ca contraindicație este leziunile pe piele, da, în zona care urmează să fie prelucrată, herpesul, bolile maligne și bolile psihice, da, pentru că oricum... Ne putem trezi cu surprize acolo. Da.
Citisem și vreau să te întreb dacă e un mit ori e un adevăr, că fotolazerul ar putea chiar stimula erupțiile de herpes dacă el cumva are un nivel foarte ridicat în organism. E adevărat sau e doar un mit care circulă pe internet? Eu personal nu am întâlnit în practică să stimuleze IPL-ul herpesul, deci nu am avut cazuri. Dar da, este posibil, teoretic este posibil. Deci orice manipulație un pic mai agresivă, hai să zicem așa, da, poate stărni sau trezi acel herpes latent care este. De la ce vârstă femeile pot merge să facă fotoîntinerire? Nu, în general, recomandat este pentru fotoîntinerirea anume de la 30 în sus, dar sunt cazuri când lucrăm și cu adolescenții pentru că tratează și acnea. Așa, și deci vine un full pachet. Da, este mai precoce. Tratamentele cu laser sunt considerate pe bună dreptate magia contemporană în tratamentele de întinerire a tenului. Acesta este o alternativă reală a chirurgiei plastice. Fotoîntinerirea este o procedură uimitor de eficientă și sigură, care se recomandă după vârsta de 30 de ani. Pielea devine elastică și împrospătată. Am zis bine, Natalia? Da, cu siguranță. Vă mulțumim foarte mult! Mulțumim! Chiar acum, în emisiune, cancerele feminine, printre cele mai agresive care există. Cancerul, cel mai de temut diagnostic pentru orice persoană. Nu cred că există vreo familie ocolită de această boală.